s-au închis fabrici, s-au tăiat termocentrale, s-au luat decizii care nu corespund condițiilor de a primi banii cu ceea ce România trebuie să facă. Nu se face absolut nimic în perioada în care PSD are aceste ministere. La final vine și spune că Bolojan de vină pentru că are 2 luni interimat la Ministerul Energiei. Energia nu se bagă în borcan vara și se scoate iarna sau seara când este nevoie. Deci acum, în al 12-lea ceas, PSD face balet. A avut ministrul energiei care n-a făcut niciun pas la Comisia Europeană pentru a condiționa închiderea de punerea înainte a ceva în schimb și acum vine așa ironic și arată că pune soluții. Este descalificant pentru un ministru să vorbești despre soluții după ce nu mai ești ministru și despre soluțiile pe care ai fi putut să le faci tu atunci când erai ministru. Cam asta văd că este obișnuința PSD în aceste zile. Și pe la sănătate, și pe la energie, și pe la justiție. Brusc s-au trezit profesioniști a unui domeniu pe care l-au stăpânit de 30 de ani și acum se uită în oglindă și se miră de ceea ce sistem arată cum arată și sunt artificial propunători de soluții. Nici acum nu există soluție.